Incendiu cumplit în Dolj. Două tractoare parcate pe un câmp dintr-o localitate din județ au ars ca o torță. Pompierii au intervenit urgent întrucât exista pericolul extinderii flăcărilor. În remorcile tractoarelor erau lemne, dar și alte materiale combustibile. Nu se cunosc deocamdată cauzele izbucnirii focului. Totul s-a petrecut în apropierea localității Cârcea din județul Dolj. Incendiul a izbucnit inițial în cabinele tirurilor parcate pe un câmp. Flăcările s-au extins cu repeziciune și la remorci, care erau încărcate cu lemne și alte materiale combustibile. Panicați, localnicii au sunat la 112. La scurt timp, la fața locului și-au făcut apariția mai multe echipaje de pompieri pentru a lupta cu focul. Din fericire, nu au fost înregistrate victime. Poliția cercetează cazul pentru a stabili cu exactitate toate circumstanțele în care s-a produs incendiul.